Îl prinde mâine. Îl prinde mâine. Și noi suntem la tăbășie. Băi, Panfile, pune banul că dau la miliție, nu? Banca sunt. Romica, măia, stă fără lucru. Deci... Ce vrei să spui? Romic și eti fără lucru. Ia dă-le omul cu bană. Aici stai. Ia. Nu te atinge că eu am drept să filmez, că te dau la amendă. Nu la mine să miliție. Să tot de miliție. Pofui. N-am psalul de cifră. Dă-ți un roșu, poți așa? Haide mă, și. Hai dă banul încoace. Pune banul pe masă. Cum ai, dar tu nu se respecti cuvântul? Da. Dar tu pune banul acolo sus și el face treabă și ia bani. Dă că pican bani și eu răspund. Ei, și fel de om ești tu, nu se respecti cuvântul. Altădată n-ați mai suni ortieră cu noi. Natură, e drept sau nu? Aici să fie pe YouTube.